Salutare tuturor! Eu sunt Erica, iar acesta este un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să vă spun 8 lucruri despre Germania. Să începem! Primul lucru este că, în Germania, duminica, toate mall-urile și supermarketurile sunt închise. Acesta fiind un lucru rău pentru noi, dar un lucru bun pentru angajați. Duminica, tot ce se găsește deschis sunt benzinăriile și restaurantele. Dacă te gândești ca duminica să mai faci câte ceva prin casă, de exemplu să-l dai cu aspiratorul, atunci greșești, pentru că duminica este Ruhetag. Asta înseamnă zi de odihnă. Nu ai voie să faci gălăgie pentru că deranjezi vecinii și te poți trezi cu poliția la ușă. Germania este o țară foarte strictă când vine vorba de separat gunoiul. În fața casei sau blocului există de obicei 4 tomberoane de diferite culori. În cel albastru se colectează cartonul, în cel galben plasticul, în cel maro resturile biodegradabile, iar în cel negru gunoiul menajer. Și cumpărăturile la supermarket sunt ceva mai diferite față de România, pentru că aici, pentru fiecare bidon de plastic, ți se opresc 25 de cenți, pe care îi recuperezi atunci când duci bidonele înapoi. Bidoanele se bagă într-un aparat care la sfârșit îți dă un bon cu suma de pe bidoane. Un alt lucru foarte bun, care din păcate în România nu se întâmplă și pe care eu îl apreciez aici foarte tare, este că pe străzile din Germania nu există animale fără stăpân. Despre regulile de circulație nu știu foarte multe, dar știu că mașina se parchează doar pe sensul de mers și nu invers, altfel riști să iei o amendă. Iar al doilea lucru pe care îl știu este că în majoritatea parcărilor, chiar și cele de la supermarket, timpul de staționare este limitat. Atunci ești obligat să pui un ceas pe bordul mașinii, care să indice ora la care ai staționat. Și asta vă spun din experiența mamei mele, care a intrat pentru 10 minute într-un magazin și nu a pus ceasul, iar pentru asta a primit o amendă în valoare de 30 de euro. Un alt lucru foarte diferit față de România este că aici toate filmele de la televizor sunt dublate în limba germană. Acesta a fost videoul meu de astăzi. Sper că ați învățat mai multe despre Germania și dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like, poate îi dați și un share ca să vadă și prietenii voștri și dacă vreți să vedeți ce o să mai postez, puteți da și un subscribe și să apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați când apare un video nou. Eu am fost Erica și ne revedem data viitoare. Pa!